Salutare tuturor și bine ați la un nou video. În videoul de astăzi vreau să fac un unboxing la o placă de bază și anume Astrok 360 Pro 4. Din câte vedeți, ea este compatibilă cu noile memorii de la Intel Optane și cu procesoarele de 8-a generație de la Intel. Pe spatele cutiei găsim câteva specificații. Iar în cutie vom găsi un CD cu driverurile de instalare ale plăcii de bază, o carte, vom găsi două cabluri SATA de 6 GB pe secundă, IO Shield-ul și 3 șurubele pentru sloturile M2. Iar acum hai să scoatem placa de bază. Placa de bază vine într-o folie antistatică. Asta este placa de bază. Din câte vedeți, are un slot PCI Express ori 16, 3 PCI Express ori 1 și unul PCI Express ori 4. Are 4 sloturi de DDR4 și socketul 1151, versiunea a doua pentru procesoarele de a 8-a generație de la Intel. Aici avem porturile externe, 3 USB-uri 3.1, un USB 3.1 Type-C, VGA, HDMI, DVI, 2 USB-uri. Și cam aceasta a fost placa de bază. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Nu uitați să ne vedem data viitoare.